Toamna anului 1843, ploaia cade blândă peste conacul Whitmore din Surrey, o proprietate modestă, dar demnă, cu ziduri de piatră acoperite de iederă și ferestre înguste care privesc spre câmpiile cenușii. În camera ei de la etaj, Clarissa Whitmore stă lângă fereastră, privind cum picăturile se prelingeau pe sticlă, desenând dungi transparente care distorsionează lumea de afară. Are 42 de ani. Dar societatea nu numără în ani, numără în oportunități pierdute, în nunți la care nu a fost mireasă, în copiii pe care nu i-a născut. Pentru lume, Clarissa este o bătrână fată, un termen rostit cu compasiune falsă sau cu dispreț abia ascuns, un termen care o etichetează ca pe o poveste încheiată înainte de a fi fost cu adevărat scrisă. Poartă o rochie de lână gri-albastru, simplă, fără ornamente. Părul castaniu, străbătut de fire argintii, este strâns într-un coc sever. Pe chipul ei, timpul și-a lăsat amprentele, riduri fine la colțurile ochilor căprui, pielea mai puțin elastică, dar trăsăturile păstrează o frumusețe uitată, ca un tablou acoperit de praf într-o mansardă. Nu a fost întotdeauna așa. Cu 20 de ani în urmă, Clarissa era o tânără grațioasă, fiica unui baron respectabil, cu o zestre decentă și speranțe firești. Dar viața a conspirat împotriva ei. Tatăl a murit brusc, lăsând datorii ascunse. Mama s-a îmbolnăvit și Clarissa a petrecut un deceniu îngrijind-o, sacrificându-și tinerețea pe altarul datoriei filiale. Când mama a murit, Clarissa avea 34 de ani. O vârstă considerată târzie pentru căsătorie, în epoca victoriană timpurie. A încercat să reintre în viața socială, dar a descoperit că devenise invizibilă. Fetele tinere o priveau cu milă amestecată cu dispreț. Bărbații nu o observau. Matronele care ar fi putut-o susține o tratau ca pe un avertisment vivant. Iată ce se întâmplă când aștepți prea mult. Porecla a apărut acum 3 ani, șoptită la un ceai aristocratic, bătrâna fată. Clarissa nu era prezentă când a fost rostită, dar glasurile călătoresc repede în saloanele londoneze. O cameristă miloasă i-a spus, crezând că e mai bine să știe. Clarissa nu a plâns, nu le-a dat satisfacția, s-a retras și mai mult, acceptând invizibilitatea ca pe o mantie protectoare. Acum trăiește cu economiile lăsate de mamă, dând lecții de franceză și pian fetelor din familii burgheze, cele prea jos pentru a fi crude, dar suficient de educate pentru a o trata cu respect. Viața ei este mică, ordonată, tăcută, citește mult, Wordsworth, Keats, Byron, se plimbă în parc în orele mai puțin aglomerate, scrie scrisori unei verișoare din provincie, singura persoană care o mai tratează ca pe un om, nu ca pe o curiozitate sau o rușine. Dar înăuntru, în adâncul inimii, unde nimeni nu poate vedea, există încă o scânteie, mică, aproape stinsă, dar încăpățânat vie. O parte din ea care refuză să creadă că aceasta e toată povestea ei, o parte care șoptește în nopțile tăcute și dacă mai este ceva pentru tine și dacă destinul nu a terminat. Ea ignoră vocea aceea, a sperat doar prea mult. Se aude bătând în ușă. Doamna Davis, gospodina în vârstă care a fost cu familia de decenii, intră cu o tavă de ceai și un plic. Domnișoară Clarissa, a venit o invitație, vă spune vocea blândă, dar ezitantă. Clarissa ia plicul. Sigiliu de ceară roșie, hârtie scumpă. Invitația e pentru marele bal de toamnă la Ashford House, reședința uneia dintre cele mai influente familii din Londra. De ce a fost invitată? Probabil o eroare administrativă sau mai rău. Cineva care vrea să umple numărul de invitați sau să o ofere drept distracție involuntară. Priviți bătrâna fată care îndrăznește să mai apară. Nu voi merge, spune Clarissa punând invitația deoparte. Domnișoară Clarissa, spune doamna Davis blând, nu puteți să vă închideți pentru totdeauna. Sunteți încă tânără, în inimă, și cine știe ce are Domnul pregătit. Clarissa zâmbește trist. Domnul m-a uitat, doamnă Davis. Nu spuneți așa, răspunde gospodina cu fermitate. Domnul nu uită pe nimeni. Uneori planurile lui cer mai mult timp.
Clarisa nu răspunde. Privește din nou pe fereastră ploaia care continuă să cadă și se întreabă dacă timpul lui Dumnezeu e atât de lung încât să depășească întreaga ei viață. În noaptea aceea, înainte de a adormi, recitește invitația. O parte din ea, partea aceea încăpățânată, imposibil de sufocat, șoptește: du-te! Doar data asta, ce ai de pierdut? Totul, gândește, demnitatea mea, rămășițele stimei de sine. Dar o altă voce mai profundă, sau poate ai totul de câștigat. Închide ochii, strângând invitația la piept, și se roagă, nu pentru o minune, ci pentru curajul de a îndura o altă umilință, dacă e necesar. Pentru că, în ciuda a tot, o parte din ea vrea încă să creadă că lumea o poate surprinde, chiar dacă logica îi spune că nu o va face. Seara balului sosește rece și senină. Clarisa petrece ore pregătindu-se, nu din vanitate, ci ca pe o armură. Alege o rochie de mătase albastru noapte, simplă dar elegantă, fără decorațiunile excesive ale modei curente. Nu are bijuterii scumpe, doar un mic medalion de argint care a aparținut mamei ei. Părul e strâns cu grijă, câteva șuvițe lăsate să-i încadreze chipul. Se privește în oglindă și vede o femeie demnă, dacă nu frumoasă, cel puțin prezentabilă. Trăsura publică pe care o ia o lasă la 2 străzi de Ashford House. Nu-și poate permite o trăsură privată. Merge ultimii metri pe jos, ținând cu grijă marginea rochiei ca să nu se murdărească. În fața reședinței, un șir de trăsuri luxoase descarcă oaspeți strălucitori. Tinere doamne în rochii de mătase și dantelă, domni în fracuri impecabile, râsete vesele, conversații animate. Clarisa se alătură șirului de intrare, conștientă de priviri, nu de admirație, de curiozitate, de batjocură prost mascată. Privește, șoptește o voce feminină din spatele unui evantai de pene. A venit și bătrâna fată. Chicoteli înăbușite. Clarisa se preface că nu aude. Ține capul sus, spatele drept. Intră în sala mare. Ashford House e magnifică, candelabre de cristal care proiectează cascade de lumină, pereți decorați cu fresci aurite, o orchestră care cântă un vals vienez. Sute de invitați umplu spațiul, o mare de culori, parfumuri, conversații animate. Clarisa se poziționează lângă o coloană de marmură, un loc strategic. Poate observa fără a fi prea observată. Nu are iluzii. Nimeni nu va invita să danseze. Nimeni nu va veni să converseze. Va fi acolo 2 ore, apoi se va întoarce acasă. Va supraviețui, ca întotdeauna. Domnișoară Whitmore? O voce masculină, politicoasă, dar distantă. Se întoarce, e domnul Pemberton, o cunoștință de familie, un bărbat amabil de peste 50 de ani. Nu v-am văzut de ani. Cum vă simțiți? Bine, mulțumesc, răspunde Clarisa cu un zâmbet studiat. Bine, bine, spune el, dar ochii lui caută deja pe altcineva cu care să vorbească. Scuzați-mă, trebuie să... iată-o, nepoata mea. Seară plăcută, domnișoară Whitmore. Și pleacă. Clarisa rămâne singură din nou. Timpul curge încet. Observă cupluri dansând, tinere fete flirtând în spatele evantaielor, mame plănuind căsătorii avantajoase. E spectatoare într-un teatru în care nu mai are un rol. Sărăcuța, aude șoptind de la un grup de tinere doamne puțin mai încolo. Încă vine la aceste evenimente. Nu înțelege că s-a terminat? Poate speră într-o minune, răspunde alta cu un chicotit crud. Un văduv bătrân și disperat, poate. Clarisa strânge pumnii, unghiile înfigându-se în palme. Nu le va da satisfacția de a o vedea reacționând. Respiră adânc, numără mental până la 10. Apoi, brusc, atmosfera din sală se schimbă. Conversațiile se coboară, capetele se întorc toate spre intrare. Cineva foarte important tocmai a sosit. Clarisa urmărește privirile și vede un bărbat intrând, înalt, impunător, îmbrăcat complet în negru. Păr corbiu cu fire argintii la tâmple, trăsături severe și aristocratice, ochi întunecați care par să scruteze direct în suflet.
merge cu o autoritate naturală, iar mulțimea se desparte instinctiv în fața lui. Ducele de Thornfield, șoptește cineva cu un amestec de reverență și teamă. Clarissa cunoaște numele, Alexander Thornfield, ducele de Thornfield, unul dintre cei mai puternici bărbați din Anglia. Văduv de 7 ani, cunoscut pentru frigiditatea lui, inteligența ascuțită și intoleranța totală față de frivolitate. Apare rar în societate și când o face nu dansează, nu socializează, observă, judecă și pleacă. Lord Ashford, stăpânul casei, se grăbește spre el. Excelență! Ce onoare extraordinară! Cruțați-mă de complimente, spune ducele cu voce profundă și controlată. Sunt aici să observ, nu să fiu adulat. Lord Ashford înghite în sec, dă din cap și se retrage. Ducele se poziționează lângă intrare, brațele încrucișate, expresie impenetrabilă. Ochii lui parcurg sala, nu cu interes, ci cu ceva asemănător plictisului sau disprețului. Clarissa își întoarce privirea. Un bărbat ca el n-ar observa-o niciodată. E irelevantă pentru cineva de calibrul lui. Dar dacă ar fi privit încă o clipă, ar fi văzut că ochii ducelui se opriră pe ea și nu s-au mai mișcat. Ducele de Thornfield rămâne nemișcat timp de 5 minute întregi, ochii fixați pe Clarissa, fără ca ea să-și dea seama. Nu e tipul de privire pe care bărbații o rezervă frumuseților sălii, acele tinere strălucitoare care râd prea tare și se pavonează ca păunii. Privirea lui e diferită, analitică, aproape recunoscătoare. Vede cum stă ea în picioare, spatele drept în ciuda izolării, bărbia ușor ridicată în ciuda privirilor disprețuitoare. Vede cum se preface că observă cu interes dansurile, când de fapt supraviețuiește pur și simplu. Vede demnitatea în mijlocul umilinței și ceva înăuntrul lui, ceva ce credea mort de ani, se mișcă. Fără avertisment, începe să meargă, nu spre centrul sălii, spre ea. Mulțimea observă imediat. Conversațiile se întrerup. Orchestra continuă să cânte, dar nimeni nu mai dansează. Toți privesc ducele traversând sala cu pași lenți, hotărâți, inexorabili. Clarissa, în cele din urmă, percepe tăcerea ciudată. Se întoarce, confuză, și inima îi se oprește când vede întreaga sală privind în direcția ei. Nu în direcția ei. Privesc pe ea și ducele de Thornfield merge spre ea. Trebuie să fie o eroare. Trebuie să fie îndreptat spre altcineva. Clarissa se uită în jur frantic, căutând cine ar putea fi adevărata destinație, dar nu e nimeni aproape. Doar coloana. Doar ea. Ducele se oprește la 1 metru distanță. E și mai impunător de aproape, înălțime de peste 1,80 metru, umeri largi, prezență care umple tot spațiul disponibil. O privește direct în ochi, iar Clarissa simte ca și cum fiecare apărare a ei, fiecare mască, ar fi brusc transparentă. Domnișoară Whitmore, spune el, și vocea e surprinzător de blândă sub severitate. Ea aproape că nu poate respira. E excelență. Face o reverență tremurândă, prea rapidă, aproape stângăce. El așteaptă să se îndrepte, apoi spune cu o claritate care răsună în toată sala tăcută. Îmi veți face onoarea acestui dans? Timpul se oprește. Lumea întreagă se oprește. Clarissa e convinsă că a auzit greșit. Mintea ei nu poate procesa cuvintele. Ducele de Thornfield, o roagă să danseze. Pe ea, pe bătrâna fată. Eu... Excelență, cu siguranță există. Doamne mai potrivite. Bâlbâie, vocea abia un șoț. Nu mă interesează, răspunde el cu o fermitate care nu admite discuții. Vă cer vouă? Sala întreagă își reține respirația, tinere frumuseți palidează, mame aristocrate par pe punctul de a leșina, bărbații își schimbă priviri incredule, Clarissa simte picioarele tremurând. Nu poate fi real, e un vis crud. Peste o clipă se va trezi în camera ei modestă și asta va fi fost doar o fantezie batjocoritoare. Dar el e încă acolo, cu mâna întinsă spre ea, fermă și răbdătoare. Eu. N-am dansat de 20 de ani, excelență, șoptește Clarissa,
ultima apărare împotriva speranței care ar putea o distruge. Atunci e timpul să reîncepeți, răspunde el, și în ochii lui întunecați e ceva ce ea nu știe să descifreze. Respect? Sinceritate? Ceva mai profund? Cu mâini care tremură vizibil, Clarisa își pune degetele pe ale lui. Mâna ducelui e caldă, mare, sigură. El închide blând degetele în jurul celor ale ei și o conduce spre centrul sălii. Mulțimea se desparte ca Marea Roșie, toți ochii sunt țintite pe ei. Orchestra nesigură reia cântând un vals lent. Ducele își pune o mână pe talia Clarisei, cu respect nu prea aproape, dar suficient de ferm ca să o ghideze. Cealaltă mână îi ține mâna ridicată și încep să danseze. Clarisa nu știe cum picioarele ei își amintesc pașii. E ca și cum corpul ar avea o memorie proprie. El o ghidează cu o siguranță impecabilă, compensând fiecare ezitare a ei, făcând ușor ceea ce ar trebui să fie terifiant. Priviți-mă, spune el blând când observă că ochii ei rătăcesc nervos spre mulțime. Nu pe ei, pe mine. Ea ascultă, ridicând ochii spre el. Și pentru prima dată în 20 de ani, Clarissa Whitmore uită restul lumii. Dansează pentru tot valsul. Nimeni nu li se alătură. Întreaga sală observă în tăcere, șocată. Când muzica se termină, el o reconduce exact unde a găsit-o. Se pleacă formal, cu o grație aristocratică perfectă. Mulțumesc, domnișoară Whitmore, spune destul de tare ca tot să audă. A fost un privilegiu. Apoi, fără o altă vorbă, se întoarce și părăsește sala. Mulțimea explodează în șoapte frenetice în clipa în care ușa se închide în urma lui. Iar Clarisa rămâne acolo, tremurând, cu lacrimi care îi ard ochii, incapabilă să înțeleagă ce tocmai s-a întâmplat. A dansat. Ducele de Thornfield a ales-o, în fața tuturor. Ea este aleasa. Cuvintele răsună în mintea ei, șoptite de voci incredule în jurul ei. Și pentru prima dată de când își poate aminti, Clarissa Whitmore simte ceva ce credea mort pentru totdeauna. Speranță. Periculoasă, terifiană, minunată speranță. Ziua după bal, Londra arde de bârfe. În saloanele elegante, pe piețe, în trăsurile care traversează Hyde Park, toți vorbesc despre un singur lucru. Ducele de Thornfield a dansat cu bătrâna fată. În casa Clarissei, doamna Davis intră în sala de mic dejun cu o tavă plină de cărți de vizită și invitații. Domnișoară Clarissa, au sosit 8 invitații azi dimineață. 8 pentru ceaiuri, cine, plimbări în parc. Și sunt 3 doamne care doresc să vă facă vizită azi după amiază. Clarissa privește cărțile ca și cum ar fi șerpii veninoși. De ce? Pentru că ducele v-a observat, răspunde doamna Davis cu pragmatism. Acum sunteți interesantă. Ieri era invizibilă, azi e interesantă, nu pentru că s-a schimbat, ci pentru că un bărbat puternic a privit-o. Nu voi primi pe nimeni, spune Clarissa ferm, și refuză toate invitațiile. Dar domnișoară Clarissa, nu, doamnă Davis, vocea ei e mai dură acum. Nu voi fi distracția lor. Nu le voi permite să mă scruteze ca pe o anomalie curios. Dar evitarea lumii se dovedește imposibilă. După amiază se bate la ușă. Doamna Davis merge să deschidă și revine cu o expresie îngrijorată. Domnișoară Clarissa, este Lady Arabella Sinclair care insistă să vă vadă. Clarissa palidează. Lady Arabella Sinclair, una dintre cele mai frumoase și mai crude tinere din societatea londoneză. Fiica unui conte, bogată, răsfățată, cunoscută pentru limba ei ascuțită și inima de gheață. Spune-i că sunt indispusă. Am făcut-o. A spus că va aștepta. Clarissa închide ochii, respirând adânc. Nu poate să o evite pentru totdeauna. Lasă-o să intre. Lady Arabella intră în modestul salon, ca și cum ar inspecta o proprietate de vânzare. Are 25 de ani, păr blond perfect aranjat, ochi albaștri reci ca cristalul. Poartă o rochie de mătase verde smarald, care probabil costă mai mult decât tot ce posedă Clarissa. Domnișoară Whitmore, spune cu un zâmbet care nu ajunge la ochi, ce plăcere să fac în sfârșit cunoștință. Lady Arabella,
răspunde Clarisa, rămânând în picioare. Ce vă aduce aici? Arabela râde. Un sunet cristalin și gol. Oh, sunt pur și simplu curioasă. Toată lumea vorbește despre voi azi dimineață. Femeia care a capturat atenția ducelui de Thornfield. Este extraordinar. Modul în care pronunță extraordinar e evident sarcastic. Nu am capturat nimic, spune Clarisa calm. M-a rugat pur și simplu să dansăm. Simplu? Arabela ridică o sprânceană perfect îngrijită. Ducele nu face nimic simplu. Fiecare acțiune a lui are un sens. Întrebarea e, care? Clarisa simte un frig coborând pe șira spinării. Ce vreți să spuneți? Arabela se așează fără să fie invitată, aranjând cu grijă pliurile fustei ei. Ei bine, există teorii. Unii cred că e caritate, acordând atenție unei femei. Uitate, pentru a părea nobil, alții cred că e o glumă crudă, și apoi sunt aceia care cred. Se oprește privind-o pe Clarisa cu compasiune falsă. Că aveți vreo informație compromițătoare despre el. E absurd, spune Clarisa, vocea tremurând de furie reținută. Este? Arabela își înclină capul. Pentru că altfel de ce un bărbat de calibrul lui ar alege-o pe dumneavoastră? O femeie de... Câți ani aveți, domnișoară Whitmore? 40? 45? 42? 42, repetă Arabela ca și cum ar fi o condamnare la moarte, și fără soț, fără zestre, fără legături, în timp ce el ar putea avea pe oricine, pe oricine. Ultimul cuvânt e încărcat de semnificație. Vorbește despre ea însăși. Clarisa înțelege brusc. Lady Arabela își pusese ochii pe duce, iar el, în schimb, a ales pe altcineva. Pe cineva complet nepotrivit. Dacă ați venit aici să mă răniți, spune Clarisa cu o demnitate pe care nu știa că o posedă, puteți pleca, am îndurat destul pentru o viață. Arabela se ridică, zâmbetul dispărut. Nu sunt aici să vă rănesc, domnișoară Whitmore, sunt aici să vă avertizez. Ducele e un bărbat complex, cu motivații pe care nimeni nu le înțelege cu adevărat. Oricare ar fi jocul lui, voi sunteți doar o piesă pe tablă. Și când va termina de folosit-vă, vă va lăsa mai distrusă decât erați înainte. Pleacă, lăsând în urmă parfumul scump și o otravă subtilă care se infiltrează în inima Clarisei. Manic, seara aceea, Clarisa stă în întuneric în salonul ei, mintea în tumult. Cuvintele Arabelei răsună, informații compromițătoare, caritate, glumă crudă. Se bate la ușă, doamna Davis intră. Domnișoară Clarisa, a sosit un mesager de la duce. Inima Clarisei saltă, cu mâini tremurânde deschide scrisoarea sigilată, domnișoară Whitmore. Îmi imaginez că azi ați primit multe vizite nedorite și multe cuvinte crude. Îmi pare rău. Nu a fost intenția mea să vă expun la astfel de scrutin, dar nu regret alegerea mea. V-am ales pentru că, într-o sală plină de măști, voi erați singura persoană reală. V-am ales pentru că demnitatea cu care suportați invizibilitatea e mai nobilă decât toată frumusețea artificială care mă înconjoară. Dacă îmi permiteți, aș dori să vă fac o vizită mâine la 3 după amiază. Nu din datorie, nu din milă, ci pentru că doresc să vă cunosc. Cu cel mai mare respect, Alexander Thornfield. Clarisa citește scrisoarea de 3 ori. Apoi o strânge la piept și pentru prima dată de ani plânge, nu de tristețe, ci de ceva ce seamănă periculos de mult cu speranța. Ziua următoare, la ora 3 precis, ducele de Thornfield sosește la ușa Clarisei. Nu trimite un servitor să-l anunțe, bate el însuși, un gest extraordinar pentru un bărbat de rangul lui. Clarisa îl primește în modestul ei salon, purtând cea mai frumoasă rochie pe care o are. O rochie de muselină color lavandă, simplă, dar curată. A petrecut ore pregătindu-se, nu din vanitate, ci pentru a găsi curajul. Ducele intră și brusc camera pare minusculă. Nu din aroganță, ci din pură prezență. Face o plecăciune formală. Domnișoară Whitmore, mulțumesc că m-ați primit. Excelență, răspunde ea, vocea mai fermă decât se simte intern. Vă rog, luați loc.
Se așează pe fotolii unul în fața celuilalt cu o măsuță mică între ei. Doamna Davis aduce ceai și biscuiți, apoi se retrage discret, lăsând ușa întredeschisă pentru a respecta convențiile. Pentru o clipă e tăcere, nu stânjenitoare, ci densă, ca înainte de furtună. Ați primit vizite nedorite ieri, spune el. Nu e o întrebare. Da, admite Clarissa. Lady Arabella Sinclair. Chipul ducelui se întărește imperceptibil. Îmi imaginez că a fost puțin amabilă. A sugerat că atenția voastră față de mine ar fi motivată de rațiuni puțin măgulitoare. Ducele se apleacă ușor înainte, lăsând ceașca jos. Domnișoară Whitmore, permiteți-mi să fiu complet clar. Nu v-am ales din caritate. Nu v-am ales din joacă. Și cu siguranță nu pentru că aveți vreun fel de putere asupra mea. Atunci de ce? Întreabă Clarissa, întrebarea care o chinuie de cealaltă seară. El o privește lung înainte de a răspunde. Pentru că am 48 de ani. Am trăit o viață de datorii, așteptări, măști sociale. M-am căsătorit din datorie, mi-am pierdut soția, mi-am guvernat domeniile, am făcut tot ce mi s-a cerut. Și în tot timpul acesta nu am întâlnit niciodată pe cineva care să fie adevărat. Face o pauză, apoi continuă. Cealaltă seară v-am observat 20 de minute înainte să mă apropii. Am văzut cum vă țineți cu demnitate în ciuda izolării. Am văzut cum nu căutați atenție, nu flirtați, nu pretindeți. Pur și simplu existați, cu grație. Și mi-am dat seama că aceasta e calitatea cea mai rară pe care am văzut-o vreodată. Clarissa simte căldura urcându-i la obraj. Mă supraapreciați, excelență. Nu, spune el cu fermitate. Lumea vă subapreciază și am destul să valorific ceea ce lumea valorifică. Ea coboară privirea, incapabilă să susțină intensitatea ochilor lui. Oamenii vor vorbi, deja vorbesc. Lasă-i să vorbească, răspunde el cu un ton de dispreț aristocratic. Opiniile oamenilor superficiali nu mă ating, dar ar putea să vă dăuneze reputației. El aproape zâmbește, o expresie atât de rară pe chipul lui sever. Domnișoară Whitmore, sunt duce. Posed mai mult pământ decât majoritatea lor își pot imagina. Am favoarea coroanei. Reputația mea va supraviețui bârfei despre cu cine aleg să invit la dans. Vorbesc 2 ore. El o întreabă despre viața ei, nu din politețe, ci cu interes autentic. Ea, ezitantă la început, începe să se deschidă. Îi vorbește despre mama bolnavă, despre sacrificiul tinereții ei, despre singurătatea ultimilor ani. El împărtășește și el, lucru rar pentru el. Îi vorbește despre greutatea titlului, despre căsătoria fără iubire, dar respectuoasă, despre soția moartă în naștere odată cu copilul, despre golul care a urmat. Înțeleg singurătatea, îmi spune el liniștit. Poți fi singur chiar și în mijlocul a 100 de oameni. Da, răspunde Clarissa. Și în ochii ei e recunoaștere, 2 suflete care se înțeleg. Când el pleacă la apus, Clarissa rămâne așezată timp de 1 oră, privind în gol, simțind ceva înăuntrul ei, ceva ce credea fosilist, începând timid să bată din nou. Doamna Davis intră. A fost amabil, spune simplu. Da, răspunde Clarissa. A fost. Va reveni? Clarissa privește scaunul unde el ședea. Nu știu, dar dacă nu va reveni. Cel puțin am avut asta. Dar în adâncul inimii ei, o voce mică șoptește, va reveni. Și vocea aceea, împotriva oricărei logici, are dreptate. Vizitele ducelui devin regulate, de 3 ori pe săptămână, întotdeauna punctuale, întotdeauna respectuoase. Conversează ore întregi. El îi aduce cărți din vasta lui bibliotecă. Ea îi pregătește ceai și îi împărtășește reflexiile asupra poeziilor pe care le citesc împreună. Londra observă cu fascinație morbidă și Lady Arabella Sinclair observă cu furie crescândă. Nu poate permite ca această relație să continue. Ducele era al ei, în sensul că ea hotărâse că va fi al ei. Planificase, calculase, manevrase ani de zile. Și apoi această
Această bătrână fată apare din nimic și îi fură atenția. Inacceptabil, Arabella organizează un ceai la ea acasă, invitând cele mai influente și bârfitoare doamne din Londra. Clarissa, firește, nu e invitată, dar numele ei e centrul conversației. E simplu incomprehensibil, spune Lady Constance, mama Arabellei, dând din cap cu îngrijorare falsă. Un bărbat de calibrul lui, coborându-se să curteze o femeie de vârsta aceea. Poate are nevoie de cineva care să-i conducă casa, sugerează o altă doamnă. O gospodină cu un titlu mai elegant. Chicoteli crude. Arabella așteaptă momentul potrivit, apoi spune cu voce dulce ca mierea otrăvită: am făcut câteva cercetări despre familia Whitmore. Știați că tatăl Clarissei a murit lăsând datorii considerabile. Au fost nevoiți să vândă aproape totul. Și există zvonuri. Zvonuri că mama era instabilă mental. Nu e adevărat. Dar rostit cu autoritatea Arabellei în camera aceea devine adevăr. Nebunie ereditară, șoptește o doamnă cu ochii lărgiți. Nu pot confirma, spune Arabella, ceea ce firește confirmă în ochii tuturor. Dar dacă aș fi ducele, aș vrea să știu ce e în linia genealogică a celor pe care îi frecventez. Zvonurile se răspândesc ca un incendiu. În 2 zile, jumătate din Londra știe că Clarissa provine dintr-o familie problematică, cu instabilitate mentală în linie maternă. Ducele află de zvonuri în timpul unei întâlniri la clubul lui. O cunoștință, Lord Westbrook, îl abordează cu îngrijorare falsă. Thornfield, am auzit că o curtați pe domnișoară Whitmore. Trebuie să vă informez ca prieten că circulă zvonuri despre familia ei. Ducele ridică ochii de la whisky-ul lui, privirea înghețată. Ce fel de zvonuri? Ei bine, Westbrook coboară vocea, nebunie în linie maternă și datorii. Tatăl a murit în disgrație financiară. Ducele lasă paharul jos cu precizie controlată. Cine răspândește aceste zvonuri? Nu aș putea spune cu certitudine, dar Lady Arabella Sinclair le-a menționat la un ceai. Chipul ducelui devine o mască de furie rece. Înțeleg. Mulțumesc pentru informație. Se ridică și părăsește clubul imediat. Merge direct la casa Sinclair. Gegaris Cingilzand. Arabella îl primește în salon, surprinsă, dar mulțumită. Excelență, ce onoare neașteptată! Cruțați-vă formalitățile, spune el, vocea tăioasă ca gheața. Am auzit că ați răspândit zvonuri maligne despre domnișoară Whitmore. Arabella se preface surprinsă. Maligne, excelență! Am împărtășit pur și simplu informații pe care am crezut că ar trebui să le știți pentru binele vostru. Minciuni, o întrerupe el. Ați răspândit minciuni pentru că sunteți geloasă și răzbunătoare. Culoarea urcă pe chipul Arabellei. Cum îndrăzniți? Nu, spune el, apropiindu-se cu pași deliberați. Cum îndrăzniți voi? Cum îndrăzniți să atacați o femeie care nu v-a făcut nimic? Simplu pentru că vanitatea voastră nu tolerează să fiți ignorată. Eu nu. Tăceți. Cuvântul e rostit cu atâta autoritate încât Arabella dă înapoi. Lăsați-mă să fiu perfect clar. Dacă mai aud un cuvânt defăimător despre domnișoară Whitmore provenind de la voi sau de la cineva din cercul vostru, voi folosi fiecare gram de putere și influență pe care o am pentru a mă asigura că voi și familia voastră sunteți excluși de la fiecare eveniment social de importanță. Reputația voastră va fi distrusă. Am fost înțeles? Arabella tremură, palidă. Da, excelență. Bine. Se întoarce să plece, apoi se oprește. Și Arabella, domnișoară Whitmore, valorează 100 ca voi. Amintiți-vă asta. Pleacă, lăsând-o în lacrimi de umilință și furie. Dar răul e făcut. Zvonurile circulă și când Clarissa află, printr-un bilet anonim crud lăsat la ușa ei, ceva înăuntrul ei se frânge. Nebună. Familie de nebuni. Degenerată.
Se așează în camera ei, biletul tremurând în mâinile ei și realizează: nu poate scăpa, lumea o va distruge întotdeauna. Și acum îl trage și pe el în noroi. Ia o decizie teribilă, dureroasă, dar pe care o crede necesară. Îi va scrie ducelui și va pune capăt la toate acestea înainte ca și el să fie distrus. Clarissa petrece noaptea scriind și rescriind scrisoarea. Fiecare versiune e îmbibată de durere, fiecare cuvânt ales cu grijă pentru a nu dezvălui cât de mult îi frânge inima. Excelență, vă scriu pentru a vă elibera de o asociere care vă cauzează doar dificultăți. Am auzit zvonurile care circulă despre mine și familia mea. Fie că sunt adevărate sau false, nu contează, răul e făcut. Nu pot în conștiință permite ca reputația voastră să fie pătată din cauza mea. Sunteți un bărbat de mare onoare și putere. Meritați pe cineva care să fie la înălțimea voastră, nu pe cineva care vă trage în bârfă și scandal. Vă rog să nu mă mai căutați. Nu din lipsă de recunoștință. Voi fi veșnic recunoscătoare pentru bunătatea pe care mi-ați arătat-o. Dar pentru că uneori actul cel mai iubitor e să lași să plece. Cu imensă recunoștință și respect, Clarissa Whitmore o sigilează cu mâini tremurânde și o încredințează doamnei Davis pentru livrare. Apoi, fără să spună nimănui, pregătește o geantă mică. Are o verișoară în Gloucestershire care a invitat-o mereu să o viziteze. Va pleca în seara asta, departe de Londra, departe de durere, departe de tentația de a crede în ceva ce nu poate fi. Domnișoară Clarissa, ce faceți? Întreabă doamna Davis, alarmată. Plec pentru o vreme, răspunde Clarissa, vocea golită de emoție. Voi sta la verișoara Amelia, nu știu cât, dar ducele va fi mai bine fără mine. Cuvintele ies mai amare decât intenționa. Doamna Davis îi ia mâinile. Fugiți! Îmi protejez ceea ce mai rămâne din demnitatea mea, răspunde Clarissa, și îl protejez pe el. Pleacă în seara aceea cu diligența publică, în timp ce Londra doarme. Și zig, ducele primește scrisoarea dimineața următoare. O citește odată, de 2 ori. Apoi, cu o precizie teribilă, o rupe în bucățele minuscule. Unde e? Întreabă secretarul său, domnul Hartwell. Cine, excelență? Domnișoară Whitmore, găsiți-o, acum. Hartwell revine în 1 oră. Conform gospodinei, a plecat aseară spre Gloucestershire. La o verișoară, o anume doamnă Amelia Northbrook. Ducele închide ochii, maxilarul încleștat. Ea a fugit, pentru că crede că îl protejează, pentru că lumea a convins-o încă o dată că nu e destul. Pregătiți trăsura mea, spune cu voce calmă, dar absolută. Plecăm spre Gloucestershire în această oră, dar, excelență, aveți o întâlnire cu anulați totul. Vocea ducelui nu admite replici. Ea vine prima, înaintea a tot. Clarissa ajunge la casa verișoarei Amelia după o călătorie extenuantă. Amelia, o văduvă blândă de peste 50, o îmbrățișează cu căldură și fără întrebări indiscrete. Rămâi cât vrei, dragă, spune îmbrățișând-o. Casa asta e întotdeauna deschisă pentru tine. Clarissa încearcă să se reconstruiască. Se plimbă prin câmpuri, ajută în grădină, citește, dar nopțile sunt tortură. Visează ducele, vocea lui profundă, ochii care o priveau ca și cum ar fi fost prețioasă, modul în care rostea numele ei. A făcut lucrul corect, își repetă, singurul lucru posibil. Dar inima nu ascultă de rațiune. O săptămână după sosirea ei, Amelia intră în salonul unde Clarissa citește. Clarissa, dragă, ai o vizită. Inima Clarissei sare. Cine? Ducele de Thornfield. Cartea cade din mâinile Clarissei. Nu, trebuie să fii înțeles greșit. E afară, în grădină. Insistă să te vadă. Clarissa se ridică, picioarele tremurând. Merge la fereastră și îl vede, înalt, impunător, îmbrăcat de drum, în picioare lângă fântână, mâinile la spate. A venit, prin toată Anglia, pentru ea. Cu inima bătând nebunește, Clarissa iese în grădină.
El se întoarce când aude pașii ei. Se privesc peste 10 metri de gazon verde. Ați venit, spune ea, vocea abia un șoț. Ați avut îndoieli că o voi face? Răspunde el și în voce e mustrare blândă. Nu trebuia. Am scris acea scrisoare pentru a mă proteja. O întrerupe el, începând să meargă spre ea. Știu. Am înțeles. Dar Clarisa se oprește la un pas de ea. Nu vreau să fiu protejat. Nu de voi, nu de lume. Vreau să fiu ales și vreau să aleg și vă aleg pe voi. Lacrimile curg pe chipul Clarisei. Dar zvonurile, scandalul. La dracu zvonurile, spune el cu vehemență. La dracu lumea care judecă. Am trăit 48 de ani mulțumind pe toată lumea. E timpul să trăiesc pentru mine, pentru noi. Vă voi ruina, singhioțe ea. El îi ia chipul între mâini, delicat dar ferm. Nu, voi mă salvați. Pentru prima oară în viața mea simt ceva real. Nu lăsați o travă unor oameni meschini să distrugă asta. Clarisa închide ochii, singhioțând. Sunt atât de speriată. Și eu, admite el, și vulnerabilitatea din vocea lui o frânge și o vindecă deodată. Dar dacă trebuie să fim speriați, să fim împreună. Ea deschide ochii, privind în ai lui. Și vede adevăr, vede iubire, nu milă, nu caritate, ci recunoaștere reală. Vei reveni cu mine? Întreabă el blând. Clarisa ezită doar o clipă, apoi dă din cap. Da. El o îmbrățișează atunci, tare ca și cum s-ar teme că poate dispărea. Și ea se abandonează, plângând, eliberând ani de durere, ani de singurătate. Nu te voi lăsa niciodată, șoptește el în urechea ei. Niciodată. Și Clarisa, în sfârșit, îl crede. Clarisa nu se întoarce imediat la Londra cu ducele. El îi cere să rămână în Gloucestershire încă câteva săptămâni, nu pentru a o evita, ci pentru a-i da timp să se vindece departe de ochii judecători ai societății. Am un conac mic aici aproape, îi spune. A fost al mamei mele. Nu am mai fost de ani, dar e întreținut. Rămâi acolo. Ia-ți timpul de care ai nevoie. Eu mă întorc la Londra și pun la punct câteva lucruri. Apoi vin după tine. Ce fel de lucruri? Întreabă Clarisa. El zâmbește, acea expresie rară care îi transformă chipul sever. Să mă asigur că cei care au răspândit acele zvonuri înțeleg consecințele acțiunilor lor. N-au găsesc casaj, ghisesc achis. Conacul e o comoară ascunsă printre păduri, ziduri de piatră acoperite cu iederă, o grădină sălbatică plină de trandafiri și levănțică, priveliște spre dealuri blânde. Clarisa se instalează acolo cu o servitoare locală, doamna Brennan, o femeie maternă care îi pregătește mese hrănitoare și nu pune întrebări. Zilele trec în tăcere reparatoare. Clarisa se plimbă ore întregi prin păduri, simțind pământul sub picioare, ascultând cântul păsărilor, citește stând sub un copac, desenează cu acoarele pe care nu le atinsese de 20 de ani. Încet, tensiunea pe care o purta de atât de mult timp începe să se dizolve. Într-o seară, în timp ce stă lângă șemineu, sosește o scrisoare. De la duce. Clarisa, sper că conacul îți oferă pacea pe care o meriți. Londra este. Londra. Zgomotoasă, superficială, exact cum am lăsat-o. Am avut o conversație foarte clară cu Lady Arabella și familia ei. Nu vor mai răspândi zvonuri. Am făcut cunoscut și, prin canale adecvate, că oricine vorbește despre tine negativ va găsi închise ușile fiecărei case care contează. Dar nu pentru asta îți scriu. Îți scriu pentru că îmi lipsești și sper să nu fiu prezumțios, imaginându-mi că și eu îți lipsesc. Nu am crezut niciodată în șanse secunde înainte să te cunosc. Am crezut întotdeauna că viața e o serie de datorii de îndeplinit. Dar tu mi-ai arătat că poate fi mai mult, că poate fi alegere, bucurie, adevăr. Când te vei întoarce, și sper să fie curând, aș dori să te întreb ceva important. Dar o voi face personal, privindu-te în ochi. Până atunci, să știi că mă gândesc la tine în fiecare clipă a fiecărei zile. Al tău, Alexander Clarisa, citește scrisoarea de 3 ori, lacrimile curgând liber.
al tău, nu cu respect sau formal, al tău. În noaptea aceea, pentru prima dată de ani, doarme profund, fără coșmaruri. 2 săptămâni mai târziu, ducele revine la conac. Clarisa îl vede sosind de la fereastră, coboară dintr-o trăsură simplă, nu cea ducală, ca și cum ar vrea doar să fie un bărbat, nu un titlu. Ea aleargă afară, fără pălărie, fără șal, și când îl vede zâmbește. Un zâmbet adevărat, luminos, pe care el nu-l văzuse niciodată înainte. "Clarisa," spune el, oprindu-se să o privească, "ești luminoasă." "Mă simt diferită," admite ea, mai ușoară, ca și cum aș fi pus jos o greutate pe care o purtam de prea mult timp. El îi ia mâinile. "Ești gata să te întorci?" Ea ezită. "Lumea va fi încă crudă." "Da," admite el, "dar vom înfrunta cruzimea împreună." Și Clarisa o privește cu o intensitate care îi taie răsuflarea. "Vreau să te întorci nu ca oaspete, nu ca o cunoștință. Vreau să te întorci ca soția mea." Lumea se oprește. "Ce?" șoptește ea. El se îngenunchează acolo, în grădina sălbatică, ținându-i încă mâinile. "Clarisa Whitmore, mă vei lua de soț, nu din convenință, nu ca să te salvezi de ceva, ci pentru că te iubesc, pentru că ești prima persoană în 48 de ani care mă face să mă simt viu, pentru că vreau să petrec restul zilelor mele arătându-ți cât de prețioasă ești." Clarisa plânge, tremurând. Alexander, eu nu sunt tânără, nu sunt frumoasă ca..." "Ești frumoasă," o întrerupe el. "Și vârsta nu are nimic de a face cu valoarea. Mă vei lua de soț?" Ea îl privește, acest bărbat puternic care se îngenunchează pentru ea, care a traversat Anglia pentru ea, care o vede când lumea o ignora. "Da," șoptește, "da, te voi lua de soț." El se ridică și o sărută, delicat, reverențios, ca și cum ar fi ceva sacru. Și în acel moment, în grădina tăcută, departe de lume, 2 suflete rănite găsesc vindecare unul în celălalt. Ducele și Clarisa nu se întorc imediat la Londra. Rămân la conac încă o săptămână, plănuind în privat, construindu-și baza înainte de a înfrunta lumea. "Vreau o nuntă mică," spune Clarisa într-o seară. "Nimic pompos, nu vreau să dau Londrei încă un circ." "Cum dorești," răspunde Alexander, "dar după aceea vreau să vii să locuiești cu mine în reședința mea, nu ascunsă, nu în secret, ca ducesa mea." Clarisa simte un fior de teamă. "Ducesă. Eu?" El îi ia chipul între mâini. "Tu, exact tu, nu vreo fetișcană răsfățată care știe doar cum să dea ordine servitorilor. Tu, care ai trăit, ai suferit, înțelegi valoarea bunătății pentru că știi prețul cruzimii." Când, în cele din urmă, se întorc la Londra, o fac împreună, în plină zi, în trăsura ducală cu stema bine vizibilă. Alexander nu ascunde nimic. Reacțiile sunt variate. Unii aristocrați, cei cu adevărată clasă, recunosc îndrăzneala alegerii ducelui și o respectă. Alții, bârfitorii și invidioșii, se scandalizează public, dar în privat recunosc că nu pot face nimic. Ducele e prea puternic pentru a fi boicotat. Lady Arabella Sinclair a dispărut din scena socială. Familia ei a trimis-o într-o proprietate de la țară, pentru a salva ceea ce mai rămâne din reputația lor. Căsătoria e celebrată în capela privată a reședinței ducale. Prezenți doar câțiva prieteni selectați, verișoara Amelia, doamna Davis și clerul necesar. Clarisa poartă o rochie color cremă, simplă, dar elegantă. Niciun voal elaborat, nici o trenă. Doar ea, așa cum este. Când preotul întreabă, "Alexander Thornfield, o luați pe Clarisa Whitmore ca soție legitimă?" El răspunde cu voce clară și fermă, "O iau." Și când îl întreabă pe Clarisa, ea îl privește pe Alexander în ochi și spune fără ezitare, "Îl iau." Își schimbă inele simple de aur, niciun diamant uriaș, doar simboluri pure de angajament. Sărutul e dulce, cast, perfect.
În seara aceea, în salonul privat al reședinței ducale, Alexander și Clarisa stau lângă șemineu. El îi ține mâna. "Ai regrete?" întreabă el. "Niciunul," răspunde ea imediat. "Tu?" el gândește. Am teamă că lumea nu ne va ierta niciodată. Am teamă că te voi dezamăgi." El îi ridică blând bărbia. "Clarisa, lumea poate gândi ce vrea. Și cât despre dezamăgirea mea, mi-ai dat deja mai mult decât îndrăzneam să sper. Mi-ai dat adevăr, pace, bucurie. Cum ai putea vreodată să mă dezamăgești?" Ea zâmbește printre lacrimi. "Te iubesc." E prima oară când o spune cu voce tare. El închide ochii, ca și cum cuvintele ar fi o rugăciune împlinită. "Și eu te iubesc." Mai mult decât pot cuvintele să exprime. Se sărută, încet, profund, ca două persoane care au așteptat o viață întreagă pentru acest moment. Și afară, Londra poate șopti cât vrea. Înăuntru, două suflete au găsit casă. 3 ani mai târziu. Conacul de la țară al ducelui în Derbyshire e cufundat în lumina aurită a unei după amiezi de sfârșitul de vară. Grădina, îngrijită cu dragoste de Clarisa în ultimii ani, e o explozie de culori. Trandafiri de toate nuanțele, levănțică violetă, crini albi. Clarisa, acum 45 de ani, se plimbă încet pe alea de pietriș, purtând o rochie de color azur, părul strâns cu câteva șuvițe argintii, strălucind în soare. Nu mai există umbra de tristețe pe care o purta. Ochii ei sunt sereni, luminoși. Alexander o ajunge din urmă, aducând 2 cești de ceai. Se așează pe o bancă sub un stejar bătrân, privind valea care se întinde în fața lor. "Ești fericită?" se întreabă el, "cum face des?" "Mai mult decât mi-aș fi imaginat vreodată posibil," răspunde ea sincer. El zâmbește, acea expresie care apare acum mai ușor pe chipul lui odinioară sever. "Și eu." În ultimii 3 ani, Clarisa a devenit ceea ce nimeni nu ar fi prezis, o ducesă iubită. Nu de societatea londoneză, aceea îi toleră cu greu, dar de oamenii simpli. Țăranii de pe domeniile ducelui o adoră pentru că îi cunoaște pe nume, le vizitează casele, îi ajută când sunt bolnavi. Servitorii o respectă pentru că îi tratează cu demnitate. Alexander a găsit o pace pe care nu știa că există. Munca lui e mai eficientă pentru că o face cu bucurie, nu doar din datorie. Și seara, în loc să bea singur într-o bibliotecă goală, citește poezii cu Clarisa lângă șemineu. "Ți-am adus ceva," spune el, scoțând o scrisoare din jachetă. Clarisa o deschide. E de la o organizație caritabilă pe care au fondat-o împreună. O casă pentru femei în vârstă fără familie, abandonate de societate. "Mulțumită generozității voastre, am putut primi alte 12 femei luna aceasta. Ducesa este un exemplu viu că nu e niciodată prea târziu pentru o a doua șansă." Clarisa plânge blând. "Am reușit să facem ceva bun." "Tu ai reușit," corectează Alexander. "A fost ideea ta. Eu am furnizat doar fondurile." "Am făcut totul împreună," îi spune ea, rezemându-și capul pe umărul lui. Rămân în tăcere, ascultând cântul păsărilor, foșnetul frunzelor. Apoi Clarisa spune: "Uneori încă nu cred că m-ai ales." "Clarisa," spune el, întorcându-se să o privească în ochi, "nu te-am ales în ciuda vârstei tale sau în ciuda trecutului tău. Te-am ales pentru că ești exact cine ești, pentru că demnitatea ta, bunătatea ta, profunzimea ta sunt cele mai rare și prețioase lucruri pe care le-am întâlnit vreodată." Ea zâmbește. "Lumea mă numea bătrâna fată." "Și eu te-am numit aleasă," răspunde el, "și am avut dreptate." Se sărută blând sub copac în lumina aurie a după amiezii. Ani mai târziu, când Clarisa e și mai în vârstă, cu părul complet alb și mâinile marcate de timp, tinere femei vin să o viziteze căutând sfaturi. "Cum ați făcut?" întreabă ele. "Cum ați găsit iubirea atât de târziu?" Și Clarisa răspunde întotdeauna cu aceeași înțelepciune blândă: "Nu am găsit-o eu, m-a găsit ea, când eram pregătită, când învățasem destul despre mine însămi ca să recunosc valoarea reală.
Iubirea nu are termen de expirare. Vine când ești gata să o primești. Și dacă cred că e prea târziu pentru mine, Clarisa ia mâinile tinerei femei. Nu e niciodată prea târziu. Eu aveam 42 de ani, credeam că viața mea se terminase. Și în schimb abia începuse. Nu pierde speranța. Destinul nu uită pe nimeni. Într-o seară de toamnă, mulți ani după primul bal, Clarisa și Alexander stau din nou pe bancă în grădină. Amândoi bătrâni acum, dar încă împreună, încă îndrăgostiți. Ai regrete?" întreabă el, vocea mai răgușită de vârstă. Niciunul, răspunde ea, strângându-i mâna. Niciun. Tu? Doar unul, spune el, și ea îl privește surprinsă. Că nu te-am găsit mai devreme. Ea zâmbește. Dar poate trebuia să fie așa. Poate trebuia să trăim tot ceea ce am trăit pentru a fi pregătiți unul pentru celălalt. Înțeleaptă ca întotdeauna, spune el, sărutându-i fruntea. Privesc soarele apunând, colorând cerul în portocaliu și roz. Și Clarisa gândește, odată lumea mă numea bătrâna fată. Și acum sunt o ducesă, iubită, fericită, completă, nu pentru că am schimbat lumea, ci pentru că am găsit pe cineva care m-a văzut pentru ceea ce am fost întotdeauna, prețioasă, demnă, aleasa. Și aceasta, gândește în timp ce soarele coboară, este cea mai mare victorie dintre toate. Sfârșit, mesaj final. Dragă suflet care ai călătorit cu noi prin această poveste, Clarisa era numită bătrâna fată. Era invizibilă, batjocorită, înlăturată de o lume care prețuiește doar tinerețea și aparența. Dar destinul avea alte planuri, pentru că iubirea adevărată nu privește vârsta, nu măsoară valoarea în ani. Recunoaște profunzimea, demnitatea, frumusețea sufletului care a trăit, a suferit și a găsit totuși puterea să rămână bun. Dacă te simți uitat, dacă crezi că timpul tău a trecut, dacă crezi că nimeni nu te mai vede, această poveste este pentru tine. Nu e niciodată prea târziu. Iubirea nu are termen de expirare. Fericirea nu e rezervată doar tinerilor. Destinul, Dumnezeu, Universul, oricum vrei să-l numești, nu uită pe nimeni. Poate că momentul tău nu a venit încă, pentru că nu erai pregătit. Poate că trebuia să înveți, să crești, să devii cine ești acum. Și când va veni momentul tău, și va veni, va fi mai frumos, mai profund, mai adevărat decât orice ai fi putut imagina când erai tânăr. Continuă să ai demnitate, continuă să fii tu însuți, continuă să crezi, pentru că undeva cineva te caută exact pe tine. Nu o versiune mai tânără a ta, nu o versiune mai bună, exact pe tine, așa cum ești. Acum, valoarea ta nu scade cu ani, se adâncește. Și când vei întâlni pe cineva care știe să vadă asta, va recunoaște în tine nu ceea ce ai pierdut, ci tot ceea ce ai câștigat. Povestea ta nu s-a terminat, așteaptă doar cel mai frumos capitol al ei. Și dacă această poveste ți-a atins sufletul, rămâi alături de noi. Abonează-te, lasă un comentariu și trimite acest video cuiva care merită să creadă din nou în iubirea matură, în demnitate și în a doua șansă. Cu recunoștință, mulțumim că ești aici. Următoarea poveste te așteaptă deja.